Avem brânză, avem foi, avem poftă. Perfect! Ne suflecăm mânecile și ne apucăm de treabă. Promit că e mai simplu decât pare și mai bun decât ne imaginăm. Începem prin a sfărâma brânza telemea cu furculița și o lăsăm deoparte. Într-un bol încăpător batem cele 6 ouă cu untel. Apoi adăugăm uleiul, amestecăm, continuăm cu iaurtul grecesc, adăugăm făina, praful de cop și continuăm să amestecăm bine cu untel. Încorporăm brânza sfărâmată și brânza dulce, omogenizăm compoziția și o dăm deoparte. Într-un bol separat batem cele 3 ouă. Apoi adăugăm laptele și apa minerală. Amestecăm și ne ocupăm de asamblat plăcinta. Într-o tavă așezăm 2 foi de plăcintă, unse cu ulei între ele. Acestea formează baza. Luăm pe rând câte o foaie de plăcintă, o scufundăm în compoziția cu brânză, o mototolim ușor și o așezăm în tavă. Repetăm procedeul până folosim toate cele 12 foi pentru umplutură. Așezăm ultimele 2 foi deasupra una lângă cealaltă, într-un stil creț. Tăiem plăcinta în porții direct în tavă. Turnăm untul topit peste plăcintă, apoi distribuim cu grijă toppingul lichid. Scuturăm tava să pătrundă printre tăieturi. Coacem plăcinta la cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 50 de minute sau până când se rumenește frumos și este bine închegată. Și gata! A ieșit delicioasă! Poftă bună și să vă bucurați de fiecare bucată!